Sau și bine v-am găsit la un nou episod din Far Sky. Astăzi vom explora puțin zona. Poate ne întoarcem la una din baze. Vreau să văd unde e cucărul ăla, că nu mai știu. Și hai să ne luăm aer complet. Și acum ne băgăm sub apă. Dar nu mai știu unde am lăsat cucărul. E la una din baze, dar habar n-am unde. Ia să văd, am vreo bază pe aici. Știu că am un cristal acolo, hai să-l luăm. Totuși e ciudat cum conduci tu submarinul ăsta, adică mâinile nu-ți stau pe chestiile alea unde ar trebui să stea. Pur și simplu stau așa și doar că te învârți tu și te rotești. Destul de ciudată poziția, dar... Avem și o melodie relaxantă pe fundal. Sau cel puțin am avut jocul a decis că nu mai vrea. Ba da, încă o aud. Bun, o să probabil să nerveze, cred că nu pe noi. Da, asta e. Și văd și un chest, de fapt sunt două acolo. What? Nu mai mergea o secundă submarinul. Hai să vedem ce... Uite, e mișto și zona asta. Absolut nimic. Te ții bine? Ți-ai pus centura? Foarte tare. Hai. Haide, dă-i. Crește viteza la chestia asta? Da, crește. 28, 30. 20, bun, hai că văd și eu. Bun, stai să vezi acum. Acum mergem cu viteză mare și să fie impactul destul de puternic. Ai grijă că s-ar putea să mor dacă stai prea în față. Shit! Am activat puțin jetpack-ul și m-a dus în spate. Nu-l activa. Holy shit, stai să vezi cum ne rupe. Opa, hai că vine. S-a distrus spawn. Da. Dar faza e că nu poți să ies pe aici. Ba da. Ba da, mă. Eu când ți-am zis că te-ai îngrășat tu. Vezi... Sau și bine v-am găsit la un nou episod din Wasteland. Hai să vedem ce putem să facem. Să stricăm mașina asta vreun pic? Nu cred, cred că pot să o iau. E în perfectă stare. Faza e că mi-am luat puțin damage, dar o să mergem așa. Poate găsesc eu vreun health kit, ceva pe drum. Nu mai e nimeni acolo. Dacă mai era, stăteam și-l omoram, dar nu mai e. După hartă... Unde suntem? Sau și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal, se numește Distance și în mașina ai niște trastere pe mașină și poți să controlezi bine, și să ai grijă să nu te izbești de alea, că îți rup mașina în două. Dar în afară de trasterele alea pe mașină, cu care o controlezi în aer, poți să scoți și niște aripi, să zbori cu ea, prin secțiuni de genul ăsta. Holy shit! Deci cât de tare e chestia asta? Ok, și n-am aterizat-o cum trebuie. Hai să mai încercăm o dată. Și uitați-vă puțin la grafica asta cât de tare e. Și aici aterizăm. Sărim o dată, facem o schemă și pe aia iarăși ne băgăm aripile. Să facem niște scheme în aer. Oh shit! Aterizează! Și să băgăm un pic de boost. Jocul ăsta mi se pare foarte tare. Și pur și simplu te relaxezi în el. Și v-am zis, un fel de racing, dar e foarte diferit față de ce am jucat până acum în domeniul ăsta. Și s-a lansat acum în Early Access pe Steam. O găsiți și voi, aveți un link în descriere că vreți să vă uitați la el.
Battery zone. Oh shit! Trebuie să ai grijă în momentul în care sari pe chestiile astea. Ah, shit. În momentul în care sari pe chestiile. Sau și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal, se numește Last Chance. Părăm, hai să vedem. Și n-aveți voie să vă izbiți de ceilalți. E foarte realistic, adică... Normal, asta... Oh, shit! Băi, aveți grijă. Aia deja s-au izbit. Candle, Christmas rat, mini Christmas tree. Hai să vedem un copac, mini copac de ăsta. Ăștia s-au izbit pe jos. Oh! Măi, ai grijă! Așa e și la cumpărături, când vin sărbătorile, ceva de genul ăsta e. Măi, voi ați furat ăsta de Crăciun? Eu de unde să-l mai iau atunci? Cred că trebuie să-l iau de pe jos. A, nu. Pac, am luat un Christmas tree. A, trebuie să iau 2. Ok, am luat 2. Toy Rocket, avem nevoie de 7. Fuck. Ok, încercăm din nou. Se schimbă, Toy Truck, avem nevoie de 7 acum. Printer și fan. Ok, repede. Nu, ai grijă. Toy Truck, astea sunt. Ok, avem 7. Orange Juice, care e Orange Juice? Fuck! Doamne, ferește. Christmas Eve Special, save, da, ceva de genul mai bine. Faza e că au luat ăștia la alți tot. A, era să fac accident. Oricum, ăsta e joculețul. E un joculeț micuț, dar v-am zis, vreau să vă mai arăt joculețele astea micuțe ocazional.